Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 15-21 iunie. Așa cum știți, săptămâna începe cu o lună nouă în semnul Gemenilor, doar că atunci când se produce luna nouă, energia generală e nebunul. Plus că luna nouă se produce și pe ultima casă astrologică, da, ascendentul va fi în Rac, ceea ce înseamnă că poate să fie și o lună nouă care ne aduce așa în față tot felul de informații care să ne determine să mai schimbăm puțin atitudinea. Da? Uite, poate să fie și o lună nouă care ne aduce în față un adevăr, o conștientizare, poate să fie și o lună nouă care aduce tot felul de mici mari resetări în viața fiecăruia, dar ideea este că energia va fi așa de nebunie totală. Mai aflăm și de anumite piedici sau anumiți dușmani ascunși. De ce nu? Dacă uneori și noi suntem proprii noștri dușmani, da, din teamă, din tot felul de reacții pe care le avem. Însă, în general, luna nouă, să știți că poate să aducă tot felul de informații bune de prin trecut, conștientizări, adică e un moment oportun din punctul meu de vedere să ne întoarcem puțin la noi și să studiem acolo mai amănunțit. Acum, tot săptămâna să știți că vine cu rezolvări. Rezolvările vin din trecut, din familie, rezolvările vin prin a vedea cu adevărat ce anume ne aduce nouă ca un fel de bază, da, emoțională, și să știți că este o săptămână despre dragoste, curiozitate, despre foarte multă inspirație. Deci e o săptămână extraordinar de bună pe așa ceva, dar poate să fie și o săptămână cu mici mari drame, să zic așa. Mai mult decât atât, este o perioadă așa în care relațiile în general și de iubire, să știți că pot fi ușor date peste cap, pot apărea oameni noi, pot apărea persoane de prin trecut, dar știu eu, cred că este o săptămână în care avem inspirație și o săptămână în care cred că reușim să facem și haz de necaz, sau o săptămână în care reușim să găsim niște soluții bune la niște probleme așa mai vechi. Este o săptămână cu un puternic impact karmic, da? Mai ales că la final avem solstițiul de vară, adică intrarea soarelui în semnul racului, oficial începe vara din punct de vedere astronomic, da? Și e cea mai lungă zi din an, cea mai scurtă noapte din an. Mai mult decât atât, tot atunci Chiron intră în Taur, da? Și Chiron, da, intră în Taur, e adevărat, zodia banilor, zodia valorilor, dar nu e un capăt de lupe, da? Nu stă puțin câteva luni, după aceea se mai întoarce în berbec și de la anul rămâne în Taur, dar momentan Chiron acolo ne ajută, da? În primul rând face un aspect benefic cu soarele, abia intrat în Rac, face aspecte bune pe la nodurile lunare împreună cu soarele, da? Deci suntem ajutați, cumva ni se cere să punem punct la anumite valori pe care le-am avut sau la anumite moduri prin care ne-am manifestat. Ale au fost bune până la un punct, de acum e altceva. Știți cum e că într-o anumită etapă, da, a omenirii, ca și valoare, da, a avut un anumit domeniu sau, nu știu, o carte, da, sau ceva, acum se mai schimbă valorile, da, e despre altceva. Mai mult decât atât, domnul Uranus face, cum îi spune, face quadratură pe la noduri, da? Tot în această săptămână, luna trece pe la nodul sud, deci eu aș zice că e un moment acolo cu revelații, cu adevăruri, poate să fie și o săptămână în care se suprapun diferite evenimente în viața noastră, însă eu așa cred că din adâncuri, da, vor ieși tot felul de lucruri în viața fiecăruia în această săptămână. Este o săptămână și despre vindecare. Uite, acest solstițiu de vară, care va avea loc pe 21 iunie la ora 11 și 25 de minute ziua, ora României. Deci e un solstițiu cu vindecare. Săptămâna aceasta e cu vindecare, doar că vindecarea asta nu vine așa din fluturaș, vine prin a vedea concret ce e rău, aruncăm, da, facem. Nodul sud acolo în Fecioară, din punctul meu de vedere, să știți că vorbește și despre multă mizerie, da, care trebuie dată, da, la o parte de prin trecut, îndepărtat. Și este despre a mai lăsa puțin controlul ăsta deoparte și perfecțiunea. Da? E și despre asta, să știți. E și despre asta. Că fiecare om e frumos în imperfecțiunea sa. Da? Și fiecare om, da, face lucrurile, dar până acum nu-i robot, da, ca să fie totul perfect. Însă, repet, e o săptămână foarte benefică și pe dragoste și în general este o săptămână în care avem creativitate. Da? Putem să ieșim din niște lucruri, uite, ne putem descoperi o pasiune, ne putem pune energia acolo unde suntem apreciați, iubiți, respectați. Deci e o săptămână care vine cu rezolvări, să știți. Acum,
Hai să vedem și un mesaj oracol pentru toată lumea și apoi vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie pe aplicația mea. Ia să vedem și avem așa, regret, vină, da, critică. Critică, regret, vină, alegeri greșite, iertare și e despre relații toxice. Luptă, codependență, neînțelegeri, trigger. Deci e o săptămână în care ni se mai pot activa anumite lucruri de prin trecut. Poate anumite chestiuni toxice, v-am zis de multe ori și noi avem o relație toxică cu noi, da? Și de acolo se leagă multe lucruri. Și avem muzică, armonie, da. Deci e o săptămână bună, aș spune eu. Da? Hai să vedem totuși și frunzele de ceai, ce spun. Motanul nu vine că doarme, ca să știți. Da? Plus că e speriat că nu mă simt prea bine, mă încearcă o răceală și nu-i place când strănut. Deranjează. Hai să vedem. Și avem așa, luna februarie, cifra 2, zodia pești, zodia vărsător, dar este și o săptămână în care e posibil să fim așa mai furtunoși în felul nostru de a comunica. O femeie matură, a relaționa sau a comunica cu o femeie mai în vârstă, iar apoi avem, ești pe drumul către succes, da? Drumul către munte, iar apoi avem pace și armonie. Se pare că fiecare om săptămâna aceasta e posibil să aleagă mai mult ideea aceasta de pace, armonie, liniște. Și avem craniul, da? Secrete care sunt ascunse de tine. Exact cum spuneam, eu cred că luna asta nouă în Gemeni e ca și cum deschide cutia secretelor, să știți, în viața fiecăruia, aduce tot felul de conștientizări, tot felul de repoziționări, vom vedea în funcție de fiecare zodie. Deci e o săptămână în care, repet, secrete ies la suprafață și o săptămână în care avem ocazia să primim poate niște sfaturi valoroase sau cine știe să le oferim. Cam atât în mare parte, vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie, așa că te invit să vezi pe aplicația mea zodia de care ești interesat, vă aștept cu mare drag acolo, vă îmbrățișez și ce să vă zic, vă doresc o săptămână cât mai benefică, aveți și partea bonus în aplicație, da? Sau pe site în comunitate, acolo discut pentru fiecare zodie în parte ce se întâmplă în fiecare zi, dar aveți și previziunea generală, da? Pentru fiecare zodie pe această săptămână. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o săptămână cât mai frumoasă și ne vedem pe aplicație să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie.